Salutare și bine ați venit la vlogul de astăzi, în care vom analiza un articol despre un B&B din Tilburg, țările de jos, care refuză oaspeții români. Această analiză o vom face prin prisma celor 6 pălării de gândire ale lui Eduard de Bono. În calitate de român care locuiește în Olanda, vă puteți imagina că acesta este un subiect sensibil și abia aștept să-l explorăm împreună. Înainte de a intra în analiza acestui caz de discriminare din Tilburg, să ne oprim un moment pentru a vorbi despre cele 6 pălării de gândire ale lui de Bono. Aceasta este o metodă de gândire care ne ajută să abordăm problemele din diferite perspective. Imaginați-vă că purtați o pălărie de culoare diferită pentru fiecare perspectivă. Pălăria albă reprezintă faptele și informațiile, cea neagră reprezintă judecata și gândirea critică, cea roșie reprezintă emoțiile și sentimentele, cea galbenă reprezintă optimismul și pozitivitatea, cea verde reprezintă creativitatea și brainstorming-ul, iar cea albastră reprezintă reflexia și organizarea. Purtând fiecare pălărie în parte, putem să analizăm o problemă din toate unghiurile și să găsim cea mai bună soluție. Este o modalitate excelentă de a gândi mai critic și mai creativ cu privire la problemele complexe și este ceva ce putem folosi cu toții în viața noastră de zi cu zi. Așa că haideți să ne punem pălăriile de gândire și să ne concentrăm asupra cazului din Tilburg. Să începem prin a purta pălăria albă și să examinăm faptele situației. Alexandru Heghi a rezervat o cameră la un B&B din Tilburg doar pentru a primi un mesaj de la proprietar în care se spunea că nu mai primește români din cauza unui acord cu primăria din Tilburg. Proprietarul a confirmat că acest lucru este adevărat, invocând o amendă de 25.000 de euro pe care încă o plătește din cauza unor lucrători sexuali ilegali care și-au desfășurat activitatea în cazarea sa. Trecând la pălăria neagră, putem observa o discriminare evidentă aici. Proprietarea refuză să găzduiască români doar din cauza naționalității lor, ceea ce este greșit, atât din punct de vedere moral, cât și legal. Booking.com a luat deja măsuri, eliminând anunțul, iar Alexandru Heghi a depus o plângere oficială la primăria din Tilburg, precum și la politicienii români. Purtând pălăria roșie, putem empatiza cu șocul și indignarea lui Alexandru față de această discriminare. După cum notează pe canalele sale de socializare, acest tip de comportament este inacceptabil în inima Uniunii Europene. Este important să recunoaștem impactul emoțional al discriminării și să fim alături de cei afectați de aceasta. Acum, haideți să ne punem pălăria galbenă și să luăm în considerare potențiale soluții la această problemă. Nermin Agovic, consilier Hrunling, adresează întrebări despre acest caz Consiliului Municipal din Tilburg și a luat legătura cu Alexandru personal. Agenția Antidiscriminare din Tilburg, care se numește Radar, investigează de asemenea cazul, ceea ce reprezintă un pas pozitiv în direcția corectă. Trecând la pălăria verde, putem să ne gândim la posibilele motive pentru care primăria din Tilburg i-ar fi cerut proprietarului să nu găzduiască români. Este posibil ca aceștia să fi încercat să abordeze problema lucrătorilor sexuali ilegali, dar există cu siguranță modalități mai bune de a face acest lucru decât o discriminare generală împotriva unei întregi naționalități. Purtând pălăria albastră, putem reflecta asupra implicațiilor mai largi ale acestui caz. După cum a remarcat Nermin Agovic, există riscul ca discriminarea să se normalizeze dacă astfel de situații rămân necontestate. Este important să ne opunem discriminării în toate formele sale și să ne asigurăm că toată lumea este tratată cu respect și demnitate. În final, haideți să ne punem din nou pălăria albă și să analizăm încă o dată faptele. Proprietarul pensiunii plătește o amendă din cauza lucrătorilor sexuali ilegali, dar aceasta nu este o justificare pentru a refuza toți oaspeții români. Primăria din Tilburg neagă orice acord de discriminare a românilor, iar proprietarul este de negăsit atunci când i s-au cerut dovezi. În concluzie, discriminarea împotriva românilor la pensiunea din Tilburg este inacceptabilă și trebuie abordată. Este necesar să fim uniți pentru a lupta împotriva discriminării sub toate formele sale și să ne asigurăm că toată lumea este tratată corect și cu respect. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine pentru vlogul de astăzi și sunt curios să aflu părerea voastră despre acest caz în rubrica de comentarii. Toate bune, pe curând!